Bună tuturor! Bine ați venit la citirea pentru energia lunii ianuarie 2023 pentru toți cei care au soarele, luna și ascendentul în leu. Dragii mei, vă doresc un an plin de succes, de împlinire, un an cu prosperitate, să fiți sănătoși, un an cu iubire și, nu în ultimul rând, cu vindecare. Haideți să vedem împreună care este energia pentru toți cei născuți în semnul astrologic leu pentru 2023 ianuarie. Bun. Cărțile sunt împărțite pentru cele 3 zone importante din viața noastră: relații, plan material și plan emoțional sau sănătate. Iar înainte de a vedea ce ne spun cărțile de tarot, voi lua o carte oracol pentru a vedea ce mesaj are pentru noi universul, divinitatea, planul subtil, energia subtilă în luna ianuarie 2023. Să-ți umpli viața de zâmbete și bucurie, să-ți umpli cupa cu iubire. Efectiv, asta spune cartea aceasta. Avem numărul 21, care vorbește din experiența mea și din cunoașterea mea despre control, despre a da drumul lucrurilor, efectiv despre a încerca să nu mai controlăm lucrurile, pentru că am culoarea galbenă aici, despre a încerca să am încredere în drumul meu în viață, a lăsa controlul din mâinile mele și a-mi umple între timp cupa cu iubire, a mă bucura de tot ceea ce am pentru a permite universului și divinității să trimită către mine lucrurile potrivite mie, care să mă împlinească și să mă facă fericit, fericită. Să vedem mai departe. Mesaje pentru leu ianuarie 2023. Judecătorul. Începeți luna așa cumva cu un simț al dreptății desăvârșit sau situațiile care apar în viața voastră pe parcursul întregii luni vor fi menite să echilibreze balanța și să vă facă dreptate în anumite privințe. Vom vedea despre ce este vorba. Unii dintre voi reglați niște conturi, niște situații din trecut în care ați fost neîndreptățiți. Avem mesajul. Primiți niște mesaje care vor avea acest impact în viața voastră de a face dreptate în acele privințe despre care vă vorbeam mai devreme. Niște vești corecte vin către voi sau niște vești care echilibrează balanța, care vă fac dreptate vouă, niște situații se remediază acolo unde oamenii nu au fost corecți și cinstiți cu voi. Pierdere. Ați avut parte de niște pierderi, iată, care în această lună sau începând cu luna ianuarie 2023 se vor regla. Cineva va plăti o karmă pentru modul în care s-a purtat cu voi. Închideți o karmă. Călătorie. Are legătură cu un capitol din viața voastră care a fost accelerat așa și plin de pasiune și plin de viteză. S-a întâmplat mult prea rapid, poate, sau ați încercat să-l controlați, să controlați voi direcția, să țineți voi frâul și v-a surprins, neplăcut, sau veți da la o parte în urma acestor decizii care se iau, în urma echilibrării energiei pentru a funcționa lucrurile în favoarea voastră, orice fel de pierdere, orice lucru toxic care v-a încurcat și porniți pe un drum al prosperității și al stabilității. Și aici avem casa. Posibil să fie ceva în legătură cu o casă, să fi fost neîndreptățiți în ceea ce privește o casă sau să fi fost neîndreptățiți în
legătură cu stabilitatea voastră, cineva să vă fi tratat incorect, cineva să vă fi produs o pierdere financiară aici, din cauza unei case sau în casă, sau cineva din anturajul vostru, prietenii voștri, familie și așa mai departe. Însă luna ianuarie, dragii mei, energia aceasta de Jupiter în berbec redefinește și face un pic de ordine acolo. În esență, și Jupiter este și are un sens de justițiar. La nivel de relații avem îndrăgostiții, 3 de spade, 5 de spade, eremitul sau pusnicul și asul de cupe. Cartea asta îmi căzuse din pachet, așa am simțit să o întorc. Da, dragii mei, situația de aici, de sus, a avut legătură cu viața voastră de cuplu anterioară și v-a cauzat o decepție formidabilă. Formidabilă în sensul că neașteptată, o amăgire așa cum nu credeați că există, iar acest lucru v-a făcut să vă întrebați dacă nu cumva ați fost înșelați încă de la bun început, dacă nu cumva ați făcut parte dintr-un compromis, crezând voi că ați accesat o iubire pură, de fapt să nu fi fost așa. Este un scenariu. Pentru alții dintre voi aveți de ales și nu este ușor, dar într-adevăr, să depășiți o despărțire care v-a scos efectiv din echilibru, ceva ce s-a întâmplat neașteptat și care v-a făcut să vă izolați, să vă închideți în iubire, în viața voastră și în relația voastră. Alții dintre voi sunteți într-un compromis de iubire, sunteți într-o relație care cumva, sub o formă sau alta, vă compromite integritatea, însă aceasta poate rămâne în trecut, adică puteți ieși din acest compromis de vreme ce realizați că există lumină și curățați acest tip de energie pentru a primi în viața voastră această energie pură și această iubire nouă. Haideți să vedem cum se integrează mesajul acesta. 3 de spade are ca și clarificare faetonul, progres. Dragii mei, unii dintre voi, dacă sunteți singuri în acest moment, înlăturați din viața voastră odată și pentru totdeauna, acum definitiv cumva, aveți un soi de realizare majoră ca și bilanța al anului ce tocmai s-a încheiat sau se încheie și faceți pași înainte către o nouă direcție. Avem 2 cărți de acțiune. Unii dintre voi posibil să vă cumpărați o casă. Alții dintre voi posibil să vă relocați, să vă schimbați domiciliul și acest lucru este de bun augur pentru că în noua conjunctură și în noua energie cunoașteți o nouă iubire pe cineva care este cumva în exterior mai calm și mai calculat, dar în interior la fel de pasional ca și voi. Faetonul are un sens de predestinare, merge pe drumul lui cu încredere, știind că se duce în direcția corectă. Și aici avem din nou îndrăgostiții. Dragii mei, luna ianuarie pentru voi pune niște baze solide, extraordinar de solide, într-o nouă direcție de iubire. Dacă sunteți într-o relație deja, atunci aceasta capătă o formă și o armonie concretă. Treceți cu partenerul vostru sau alături de partenerul vostru la un nivel mai bun, la un nivel de înțelegere și de ajutor reciproc. Dacă sunteți singuri, toate șansele sunt de partea voastră ca ghinionul în iubire să se spulbere și să intrați pe o frecvență a armoniei și a stabilității și să întâlniți pe cineva cumva aproape de casa voastră sau cuvântul casă să aibă o rezonanță în ceea ce privește noua voastră relație de iubire. Cunoașteți pe cineva cu care vă potriviți perfect. Iar dacă sunteți în separare și doriți să vă împăcați cu cineva, atunci șansele sunt ca înainte de toate să fie nevoie să aveți o discuție și atât voi cât și partenerul vostru să decidă dacă doriți împreună să mai aveți un drum
sau nu. Aici contează și ce va spune el, dar și ce spuneți dumneavoastră. Avem pajul de cupe. Cineva vă declară iubirea. Pentru voi, ianuarie 2023 va fi o lună în care cineva vă declară iubirea și se lasă de jocuri. Jocuri mentale. Se lasă de jocuri, se stabilizează, se armonizează și devine serios. Și asul de monede, care înseamnă efectiv un nou drum, un nou început stabil, un nou potențial de relație stabilă cu sens de căsătorie. De ce nu pentru unii dintre voi? Pentru alții dintre voi așteptați ca partenerul să se hotărască o dată și pentru totdeauna ce vrea să facă și s-ar putea să aveți o surpriză, să fiți ceruți în căsătorie. Așa, de pe zi pe alta, pe neașteptate și pe nepusă masă. Un mesaj aici. Să fiți mai indulgenți și mai blânzi cu voi, să nu vă mai criticați, să nu vă mai judecați, să nu vă mai învinuiți pentru fantomele trecutului. Aici spune că trebuie să ne concentrăm pe noi înșine, să vă găsiți valoarea, să vă vindecați, pentru că aveți nevoie de vindecare, ce s-a întâmplat nu este închis, și să vă apreciați voi pe voi înșivă. Totul pornește de la noi. Iată că mi-au căzut două cărți. Unul este un cadou, ceva neașteptat vine pentru voi, pentru a vă ridica starea, pentru a vă scoate din starea aceasta de disperare, din starea aceasta de tristețe cumva nebănuită, pentru că dacă cumva ați pierdut ceva și ați mers mai departe cu valul, da, în rutina voastră, iată că poate ieși la suprafață momentele sau evenimentul acela care totuși v-a marcat și trebuie închis, trebuie vindecat. Încercați să nu vă mai sabotați și să nu vă mai judecați pentru ceea ce a fost, pentru că aveți în fața voastră o nouă iubire pe care s-ar putea să o blocați din lipsă de încredere. Pe plan material avem așa, asul de spade, regele de bâte pe voi, soarele pe voi și 2 de monede. Dragii mei, la începutul acestui an va fi necesar sau veți fi nevoiți să luați o decizie către ce vă îndreptați voi de acum înainte pe plan profesional. Aveți de analizat, cântăriți două opțiuni, sunt două direcții total diferite pe care le puteți accesa. Este adevărat că una vă încântă mai mult decât cealaltă, însă în egală măsură una este și mai stabilă decât cealaltă și mai de viitor. Asul de spade aici vine cu o realizare, vine cu o semnare de contract nou sau cu o mărire de salariu sau cu o promovare care vă va aduce recunoaștere publică sau cel puțin voi în sufletul vostru vă veți simți incredibil de bine și fabulos de realizați, de împliniți. Soarele vine cu succes pentru voi la nivel financiar și profesional. Unii dintre voi așteptați aici să se facă dreptate, așteptați cumva o decizie și o concluzie încă în această privință a pierderii, pentru care aveți toate șansele să obțineți dreptatea cuvenită. Mi-a căzut din pachet tot regele de bâte. Da, veți străluci, este o lună în care veți avea putere extraordinar de mare de decizie. Forța voastră, energia voastră va fi atât de puternică și de impactantă asupra celorlalți, încât absolut tot ceea ce vă doriți veți obține. Vă doare foarte mult această trădare, deci pierderea voastră financiară are sens de trădare, cumva v-a trădat cineva apropiat vouă, cineva în care voi investiseți ceva sentimente sau poate toate sentimentele sau este familie sau cerc intim apropiat, da? Va fi nevoie să
depășiți, să întoarceți spatele acestor lucruri pentru a putea beneficia de soarele acesta. Decizia de a ieși din această stare va aparține. De îndată ce vă eliberați de această frecvență a pierderii pe care ați avut-o, ei, iată că intră în viața voastră cadoul acesta cu abundența, vă găsiți stabilitatea, aveți asul de monede care spune un nou început și de 2 ori regele de bâte și soarele, adică deveniți puternici, magnetici, de neoprit. La nivel de stare emoțională avem cavalerul de monede, luna, 7 de monede și 10 de monede. Vă văd cumva emoțional stabili, dar cu toate astea este ceva ce nu vă convine aici. Este o traumă emoțională din trecut care vă împiedică să vă bucurați așa cum doar un leu știe să o facă. Voi sunteți foarte generoși și ați fost și sunteți foarte răbdători, dar vă simțiți blocați. Deci la nivel emoțional așa cumva vă simțiți blocați, simțiți că nu sunteți voi, că parcă nu ați fi în viața voastră. Există progres aici, iată că intervine aici fie un prieten, fie o prietenă, fie o rudă apropiată, fie cineva drag vouă, care vă ajută să vă deblocați energia, astfel încât să ajungeți la stabilitatea voastră aici și la acest sens de familie. Să știți că familia de multe ori nu este doar de sânge. Am întâlnit oameni buni care nu mi-erau familie și care nu au același sânge cu mine și pe care îi iubesc ca și când ar fi. Același lucru se poate întâmpla și la voi aici. Sângele nu este totul, da, sângele contează, da, ADN-ul contează, neamul contează, dar pe voi aici vă va ajuta sau vă va ridica, cumva va face să vedeți adevărata voastră valoare și bucuria vieții, cineva din preajma voastră. În egală măsură, această ofertă de aici, de la asul de monede, vi se prezintă pe masă și este doar o cheie cu care voi deschideți ușa către împlinirea voastră. Îndrăgostiții. Alegerea va aparține în totalitate. Aici văd o energie de gemeni. Trebuie să cercetați și să verificați ceva. Trebuie să vă convingeți de ceva anume. Aveți o alegere de făcut deloc ușoară, dar trebuie să o faceți pentru că vă duce pe drumul cel bun. Ați ajuns la un final de ciclu, o luați de la capăt. Ăsta este 10 de spade, iar aici aveți asul de spade care spune gata, hai să încheiem acest capitol, hai să terminăm cu povestea asta odată și pentru totdeauna, pentru că nu ajută, ci din contră împiedică. Mai au aici o carte despre ce este acest 10 de spade. Acest 10 de spade are legătură cu ceva ce voi v-ați dori foarte mult, cu ceva din trecut la care încă vă uitați și încă suspinați, sau cu o așteptare care nu a fost împlinită și ați avut o dezamăgire în loc. În dragoste posibil sau cu un mesaj. Așteptați un mesaj, v-a dezamăgit un mesaj, v-a dezamăgit o comunicare, v-au dezamăgit niște cuvinte. Sau relația de cuplu, sau căsătoria, sau ați crezut că căsnicia voastră este altfel și nu a fost și așa mai departe. Ați crezut că puteți face lucrurile să funcționeze și din păcate nu a fost în controlul vostru. Tocmai de aceea, la începutul etalării am spus să vă eliberați de control, să dați drumul frâului, pentru că destinul aici știe mai bine ce are de făcut. Drumul vostru se va dezvălui înaintea voastră odată ce veți face câte un pas. Trebuie doar să aveți încredere. Ca sfat general pentru voi în ianuarie 2023, ocupație. Să vă concentrați atenția pe serviciu, pe ce aveți voi de făcut, pe viața voastră, pe a vă îngriji pe voi, pentru că de aici, din planul acesta profesional,
intervine schimbarea despre care vorbeam. Posibil unii dintre voi să vă cunoașteți această nouă iubire care este mult mai compatibilă cu voi la locul de muncă sau prin intermediul muncii sau pe lângă casă, ceva de genul acesta. Talismanele. Avem o inițială H, o aripă de înger, cineva care are ceva legătură cu o inițială H vă ajută, vă puteți baza pe această persoană. Avem o inițială D și una T, care poate însemna date, o întâlnire. O întâlnire. Iată că am și inițiala A. O întâlnire despre care știți dinainte că s-ar putea să nu fie neapărat ceea ce, sau despre care voi aveți impresia că nu este neapărat ceea ce vă trebuie, este fix momentul T0 din care începe viața voastră să capete alt sens. Aici avem un nasture care vorbește despre frumusețe, despre a repara sănătatea emoțională, despre a avea energie, stamina în corp, să iubesc, să închid această karma. Cred că am menționat mai devreme că închideți o karma, să nu vă dați bătuți și să trăiți frumos, să aveți încredere în visul vostru și în voi, pentru că aveți parte de iubire, să știți aici. Voi v-ați închis sufletul cumva și reacționați așa ca o pisică blândă, dar care zgârie rău. Ca un arici posibil, știți? E amuzant, nu spun urât. Vă e teamă, vă protejați. Dragii mei, o lună bună și pentru voi, o lună cu cadouri, o lună cu mesaje, o lună în care vi se face dreptate și închideți o karma, lucrurile se echilibrează și balanța va atârna în favoarea voastră. Eu vă îmbrățișez tare, vă mulțumesc pentru atenție și pentru că ați petrecut timp cu mine aici. Vă doresc să aveți un an plin de armonie, de iubire, să fiți sănătoși și să vă vindecați sufletul, să aveți încredere că viața poate fi și frumoasă. Vă îmbrățișez, pa, pa!